sunt vesel acum facem un nou episod din Counter-Strike. Auziți bine, Counter-Strike, adică episodul 3. Pentru că, iertați-mi, mi s-a stricat suportul de filmat și de-aia n-am filmat mai bine. Acum cred că merg mai bine. Cum vedeți? Cred că. Da. Tot îmbucurat. Știu că nu merge ceva bine pe aici. Cum vedeți? Măcar merge ceva. Și terorist. Ne băgăm. Lumar. Dacă... Și dacă mor, vă voi prezenta această armă incredibilă. E cam bună, dar chestia aia mă chință în cap de ea. E bună. Cum vedeți, 4-3 lanțe și gata. Glanțe, circa, sau 3 și merem așa. Se vede ceva bine? Că cum e lumina. Ia să punem o mică pauză pe asta. Și iertați-mă pentru că se vede și urât. Cum vedeți aici eu, pentru că aici se vede mai fain, dar așa mi se vede nouă. Nu-i bai. Deci nu știu unde au câștigat Valdo, Naldo. Deci, vă prezint. Arma de pe numărul 3 este cea mai tare. Se numește 228 Compact. Scrie pe ea. Și când o luați, merge pistolul ăla. E numai. Ați văzut cum reacționează. Acolo în umbre nu reacționează așa bine camera, pentru că abia, cum am zis, abia am reparat. Ați văzut pe joc. Ați văzut, tipul era cu pușcă. Încă nu era tare. Ziște fraierul aici. Cine a păzit? Eu nu să se planteze. Depinde. Așa. Eu filmez. Nu. Ce bine. Deci așa de tare. Jucați să jucați. Aici. Vedeți pe aici. Deci așa. Bomba asta. Ce arma asta propune? AK-47. Da,
și nu una AK-47. Și meciul ăsta ne deconectăm și vă arăt o mapă super. Pe Counter-Strike 1.7 se numește câsă estate. Și uitați cum e. Am jucat doar cu poliție. Pentru că așa e. Hai, armele să mai bate. Și așa. Deci ne-am luat pistolul acela. Merem la vânători. Vânătoare. Așa. Și uitați-vă cât de bine. Unele nu se așa foarte bine pistoalele. Da, uite că puțită și ăla. Uitați-vă aici. Și pe mapa asta nu vă propun ca să luați oameni din aceia după voi, că o să vă enervați. Așa am făcut și eu și a ieșit o mare încurcătură. Eu filmez. Și nu putem să ies. Mi-am găsit. Și pe counter acesta pe Nev Game, adică cu boții, vă arată la colegii voștri și de ceilalți câte viață au sau doar la colegii voștri de joc. Și cam fain așa să arate. Și această armă vă propun, chiar o vedeți. Ne imaginăm, dacă știți de unde să luați. Dar tipul ăsta mă apare în față, altul nu. Și mereți pe aici, verificați. Și aici va fi. Da. Cred că am văzut unul ceva. Și mereți așa. Și... Ok. Și trebuie să sperăm. Așa am făcut. Am megi de CS. Off. Așa, cum vedeți, așa avem. L-am atacat pe tipul ăla așa de bine cu pușca. De ăla. Dar am fost... Ei, prindeți. Nu știu. Nu știu. Nu e gata. Așa bulam. Așa. Să ne se supără tipul că scotă. Super. Mă supăr. Du-te, mă. Nu, scutuleț. Scutește-mă. Pentru... Deci, dacă vedeți ceva, parcă masă, aia e mâna. Mâna e cam ciudată. Așa se... Ăștia... Ăștia-s buni. Mergem cu 5 gloanțe la... Așa. Dar asta.
am putut. Și bună ziua, nu-i nimeni. Au primit. Urât. Mai avem 1 sau 2, eu știu unde îi găsim. E ăștia 2. Ce nimeni. Acolo cam mulți. De așadar la verificare. Ce? Nu va căuta. Oare nu va căuta pe undeva pe aici? Mă duc în spate. Încă așa am luat scutul de Naltov și nu mă arunc arma. Nu că am vreau armă așa de tare, da. Ține să. Că nu. Așa. Hei! Exact. Unde? De unde se aude? De unde, bă? Zi. Să-mi pierdut câteva cunoați. Nu știu, bă, unde-i? Ce e ăla? Bă, deci uite unde se ascunde acolo prin ghivei. Hai să vedem cum joacă și el. Așa. Counter-Terror History n-am câștigat. Și vă prezint și asta. Cine vrea să îmi trimită chestiile alea și pe Facebook mă cheamă Vasile Bă. Și cineva poate să-mi ceară cerere de prietenie și să mă întrebe ce armă e aia care folosită, nu știu care scrie aia și o să vă prezint atent cu care am jucat și asta nu e bună. Și mai vreau să vă arăt o mapă. O mapă. O pușcă. Asta. Nu se secadează. Please, nu te secada. Zic, nu se secadează, că o să vedeți pentru asta 1000 de like-uri. Nu, bă, ăsta mă enervează, că mi se bagă în față. Bă, ăștia-s pe hipnotis. Bă, da. Ăștia nu dați. Bă, deci nu merită like mapa asta. Pentru mine nu merită. Care vreau să joc. The Server. Asta nu-mi place. Da, deci, ok, ce vreți? Teroriști au mai multă putere și aruncăm bomba. Avem putere și o aruncăm. Deci cum ați văzut, am aruncat bomba. Am luat glanțe și merem la lubre. Deci e frumos că nu sunt cam multe locuri umbre ca să... Ați văzut? L-ați văzut? L-ați văzut? Nu mai e tare. Aici e. Asta-i. Vasile Bă, Speroș 1-0. Care ăla este om. Și pe Facebook chiar puteți să faceți Yogi, bă! Uhu! Cum joacă ăla? De pe lâng. M-am uitat câteodată cum joacă boții, dar ei dau pe lângă. Deci, ați văzut că stătea acolo și nu făcea nimic? Ioi. Ce ciudați să ăștia. Boții.
Am continuat. Și îmi luăm arma asta. Și pistolul trebuie. Și avem unul. Și asta e AK-47. N-ați counter-uri, nu așa. Și mie nu-mi place asta AK-47 de liliac. E neagră, roșie și cu urechi. Ce are? Se comodează. Deci, bă, 3. Deci, uitați-vă, 3 în grup. 4 au fost. 2 au plecat. Mă, și eu drept. Vedeți, pe lângă ăștia. Vedeți, vedeți. Uitați-vă cum dau pe lângă. Deci dau pe lângă ei. Vai, bă, că mă moar la chef. Uite, free lock. Trebuie să fie ceva subteran sub mapa asta. Că zic că sub toate măpile ceva. Eu zic că sub toate măpile e o chestie. Pe ceva. Cum am văzut. Deci, uitați-vă pe mapa aia care din prima m-am scos. Cred că chestia aia cu zăpadă, cu care stă arme pe jos. Aia. Și când vă dă așa pe spectator, sau într-un fel așa, duceți-vă jos și vă uitați ce o să găsiți. Și pe mapa aia cu nu știu cum. Da, scrie sude. Sudeți. Vin mulți. Deci, mă enervează să mouse. Of, merge. Am firul. Ce să tot nu ia, mă? Baia mea. Disconnect. Jucăm pe fin server. Și să vedem cum e pe fin server. Că jucăm acolo, că acolo se căream, chiar știu că n-am văzut. Că n-aud asta. Uita. Deci, cât de tare. Bă, de ce tare e, bă. Tare mapa. E capul. Bă, ce tare mapa. Îmi place. Nu place. Sunt buni și ăștia. La parcă chiar realitate râde. Amândoi. Bun. Thank you. Space merge, space. Bă! Job. Ia! Deci luați bomba. Artificii.
Nu pe artificiu. Ai, bă. Asta. Merită așa. Cred că a puțit-o de la bombă, dar headshot. Să zicem la mine. De headshot. Treci prin partener? Deci ăla chiar cred că e că m-a trecut pe mine. Deci, auci. Bă, premia cu tehnologii. Deci, așa, nu aruncați bomba. Opa! Când dați în bomba, bă, cum m-a speriat. Chiar m-a speriat. Bă, lunetist. Go. Da. Da, câte avem. Deci, câte scoruri. Așa scoruri, toate de aici le-am avut. Dar unul am filmat cu ăla pe YouTube cu scorul 186 la nu știu cât. Ăla, bă. Plus 2, unde-s eu? Des polițist. Nu mă arată, cred că. Bă, dar ăștia nu pot planta bombă. Mă întreb, dar ăștia nu pot planta bombă? Uite că am văzut unul. Deci, uite. Acum a plecat. Mi-am dat. Brrr, tipul cu luneta acum am văzut. Mă duc acum și când îi dă una cu bomba. Deci așa. Mă prinde unul. Bă, de ce ăștia stâmpiți? Scuze. Deci, e așa tare. Îmi iată tehnologie. Tati, eu filmez și nimica. Nu nimeri este, doar să nu vină unul. Să vadă. Stați aici. Ia filmul. Da, i s-a prins chestia aia pe spate. Nu, eu îi dau bomba. Șmecherașul ăla se dă mare. Și de caput, mă. Deci așa. Îți aruncă bomba. Artificii. Să-ți aici bomba, mâini. Video ăla. Bombă. Bă, ăla moare. Ăsta moare. Ăsta moare. Bă,
ajutat nimic în momentul ăsta. De la se vadă. Noi arunc bomba acum în cap. La șmecherul ăla. Bă, unde? Bă, am uitat. Uite mapa. Uite, și de s-a explodat. Ce? Bă! Unde a aruncat, bă? Aaa! Ce tare, acum m-a pus ferie așa. Se ar zice că se hackers. Hai bă, ca hacker. Oh, bă, nu ca hacker. Smerem așa, așa. Bă, la pistolul. Tare! Tare și mare, mare și tare. Pe unde a sărit unul. Deci dacă l-ați văzut, a zice că e tare, bă. Da, nu știu pe unde să. Bă, merg. Bă, da, ăștia toți cu armele astea, mă. Bă, tâmpitul ăla. Deci, mereu, așa. Mă, ce la mine? Să-i ajutați ceva. Să-i ajutați ceva. Wow! Bă, de unde vin? Aha! Bă, ce headshot-uri făceau ăștia. După mine. Bă, cât de tare. Of, ce era mult lent. Bă, ăla e din echipa mea, bă! Hai, știi ce să... Deci, aici ne spawnează pe noi. Hoje escreve. Bă, ăștia fac echipă bună. Îți arunc bomba în cap.
trebuie să dați niciun semn. Nu, a ajuns la mici. Not. Bă, uite. Bă, îi sunt. Deci, uite. Не помешай на Васю. Не помешай. Da! Yo. Numărul 3 mai spirat. Busuța 3, 4, 5, 6. Yo. Fumul din hăvăvă. Nešto, da mi poskati se da Hai? da mi dovate pe svijet. Bă, da, ăla nu e de nici spuneam. Какие леници размеры? Леници размеры. Не знаеш те? Ne bilo. Четири текстове имам продара нейника. Один се пълна от 1000 социала. Idem novi. Один се картулу. Так, що знаеш какво е това? Две пари французски. А наред сме чули так, картон, скатерть, папір, букс, бронз, пенсил, одну кутію взяли. No, može ti idemo Fac, fac, fac. Bă! Bă! Dici grecă. Da, Але як не Але ні, робити? але Ми як- з таким пустим. Знаєш, що не майкужимося на крала, як взяла не. Друже, але знаєш, до нашого це... Там, ну, бути, не. Deci așa mereu. А тепер було до одної день було до Осінчна, а так було до Пасові. Ще хочеш. Ну, розійшлися далі. Ну, так. Ой, а таке. Quanto tempo é mais? Agora, né? Bă. A. Asta că eu. П'ятниця свято. Рибомон. Чисто рибомон. Я їсти чи ні? Бороду. Așa. Deci. Dar ce o să vă ține ei? Чого? Ba, eu ем. Dar prăjitură știu să mi dați, nu знаю. Ajutor? Не, то, что с медаль. Care să mi prinim? Ai vrut să niciodată nu? Barite. Čo? Nu știu ce faci. E? Жужу. Не закончится завтра.
Deci, bă, să Maria. Deci tu zic că nu te face să râzi. Bă, nu te face câteodată. Câteodată te face să-i gay. Tu n-a aruncat cu bomba. Bă, am zis cine a aruncat cu bomba, bă. Bă, cine m-a aruncat cu bomba, bă? Bă, ce eram cu... Cine aruncă, bă, cu bomba, bă? Bă, deci i-am dat ceva. Un cadou, cadoule, cadoule, cadou. Ha? 1941, 1456. De unde m-a prins? Hunedoara. Iancu de Hunedoara. Îmi zic când ne conectează pe altă mapă. Da, tot să fie. Să ne conectezi pe altă mapă, de tot așa să fie. Asta e faină. Opa, cine e aici? Cine e aici? Degetul mi-a înghețat de la pica. Pe tine am eu. Avem pașnici. Pașnici! Aici e locul nostru! Încantor. Deci, aici. Ah. Da, bă, opa. Bum. Nu pot. Moci. Avem o zi, ia filmul. Ia, dar nu. Faccio io prego! Ideea să ucide și ai calculator! Nu băgați pe nimeni în seamă! Nu băgați... Adică pe nimeni, може те потуиш на това, я ще го... Ei! Як бені? Я ще добиваю! Я! Гледай, що ти стоять, що калкулатора сидиш! Лені, що лені! Bă, eu nu sunt ledici. Eu după ce
N-avem Dar bani. luminițe spărare. Luminițe, tapi, tapiluțe. Tapiluțe, tapi. Tapiluțe, tapi, tapiluțe, tapi, tapiluțe, tapi. Echilibru. Exact! Deci, n-ați văzut. Sta scorul. Hai să vedem unde e Slebons 25%. 49% 9%. No, Doamne! Deci, bă, ăsta e alt scor de-al meu. Scorul invers pe care le-am zi de zi. Bă! Bine că am făcut splițai. Ia! Oare pot urca pe aia? Nu vreau să vă atac. Bă, nu. De ce ești așa, mă, tu? Sau cum te numești? Hackermania! Nu știu. Ora! 5. De ce? Întreb. Bum! Până mâine asta se va posta de o oră sau cât filmez eu. Mai bag și în centrală, ca să mi se încace. Vreau să filmez 2 ore. Uhu! Deci, așa. Bă! Ce până să merg? Ei, ca să nu mă puște cam așa, mă duc aici și mă duc aici și stau. Hop, las YouTube, aruncă bomba ca să nu atragă nimeni atenția. Stăm. Deci. Bă, cât de bine știe ăla unde-s. Hackerul. Bă. Yo. Nu mai am bombă, bă. Mi-am pierdut bomba. Deci așa. Să te alegi uitat. Da, nori, ia. Ce uite, sunt blocat pe computere, nu le merg.
ziceți. Epicare. Ăsta e locul nostru. Oh, nu mai e. Când vin și ăștia. Ia! Ce l-ați... Nu mai e al meu! Pa, pa! Pa, pa!